Bună dimineața tuturor! După ce ne-am bucurat de razele soarelui în majoritatea zonelor țării, astăzi, în vestul și nordul țării, vom avea ploi și izolat precipitații mixte. În restul teritoriului, cerul va fi variabil. Vântul va sufla slab și moderat, cu intensificări la munte și pe litoral. Începem cu partea de nord-vest a țării, cu zona Maramureșului, unde astăzi cerul va fi acoperit de nori. Va ploua atât în Baia Mare cât și în Satu Mare, iar temperatura maximă va ajunge până la 8 grade. Astăzi, în Crișana, avem parte de un cer acoperit de nori în Oradea, cu șanse să plouă. În Arad, după cum vedem, cerul va fi mai mult senin, iar temperatura maximă se va încadra între 8 și 10 grade. Valorile termice au crescut foarte mult și în Banat, unde cerul va fi variabil spre senin, vântul va sufla slab și moderat, iar temperatura maximă se va încadra între 11 și 12 grade. În Oltenia, același lucru, astăzi am scăpat de ploi și de ninsori, vântul va sufla slab, iar temperatura maximă nu va depăși 8 grade în Slatina și 10 grade în Râmnicu-Vâlcea. În Transilvania, pe crestele montane înalte, se anunță intensificarea vântului. În Bistrița, după cum vedem, va ploua, iar temperatura maximă se va încadra între 3 grade în Miercurea-Ciuc și 9 grade în Sibiu. În Moldova, cer acoperit de nori astăzi, cu șanse de precipitații mixte, în special în nordul teritoriului, în Suceava, în Botoșani, dar și în Iași. În sud avem parte de razele soarelui, temperatura maximă se va încadra între 3 grade în Iași și 8 grade în Galați. Intensificarea vântului e și pe litoral, după cum spuneam mai devreme, vor fi condiții de ceață, atât dimineața cât și în timpul nopții, iar temperatura maximă se va încadra între 6 și 7 grade. În Muntenia avem parte de valori termice în creștere, după cum anunță meteorologii, cerul va fi variabil spre senin, iar temperatura maximă se va încadra între 4 grade în Alexandria și 9 grade în Târgoviște. În capitală, de dimineață se înregistrau minus 3 grade, iar temperatura maximă va ajunge până la 6 grade, astăzi cerul va fi variabil spre senin, iar vântul va sufla slab și moderat. În weekend, sâmbătă, temperatura maximă va ajunge până la 7 grade, se va încălzi, dar în timpul nopții va ploua, iar duminică temperatura maximă nu va depăși 3 grade și dimineața se anunță precipitații. Cam despre vreme, să aveți un final de săptămână excelent!